ați venit, dragilor, din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt, ca de obicei, bucuroasă să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru luna martie, de data aceasta, a acestui an 2026. Așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, desigur, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă și informațiile necesare din punct de vedere astrologic pentru luna martie, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare gest de apreciere, prin fiecare comentariu, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, cei care sunteți poate pentru prima oară aici pe canal, vă urez un călduros bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că aceasta v-a adus claritate, ghidare sau poate liniște interioară, atunci vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât gestul de a te abona sau de a lăsa un simplu like este gratuit, fiind pur și simplu necesar, decât dorința fiecăruia dintre voi. Revenind la lectura noastră și la așa cum bine v-ați obișnuit mulți dintre voi la începutul fiecărei luni, fac așa un mic rezumat și din punct de vedere astrologic. Trebuie să vă spun că luna lui martie vine cu două energii. Cu două energii, prima, cel puțin prima jumătate până pe 20 martie, aduce în primul și în primul rând energia lunii pline în Fecioară de pe 3 martie, care continuă să scoată la suprafață tot ce s-a ascuns sub preș. Că sunt adevăruri incomode, că sunt, cum să spun eu, sunt informații ascunse care ies la suprafață, dar nu ies neapărat să facă rău, ci pur și simplu să restabilească anumite situații, anumite lucruri, și asta nu numai la nivel individual, ci și la nivel global. Această primă jumătate a lunii martie aduce o încheiere a unor iluzii, al unor situații care au fost până acum în ceață, după care, da, e ca și cum ceva încet încet se dizolvă și se face mult mai transparent. Cea de-a doua jumătate a lui martie, de pe 20 martie, când soarele intră în Berbec și avem și un Saturn care intră în Berbec, aduce, pe lângă echinoxiul de primăvară, care, cel puțin pe emisfera asta nordică, aduce cu sine egalitatea, nu, între zi și noapte. Și nu este întâmplător, cum de asemenea începe noul an astrologic. Așa că lucrurile de la faza de a se dizolva, de a se face mai transparente, trec la faza în care se ia decizii importante, se pun în aplicare și vreau să vă spun că dacă la începutul lunii pot apărea confuzii, se resimte lipsa răbdării, în a doua jumătate a lui martie avem parte de acțiune, dar nu o acțiune oricum, ci o acțiune cu asumare, cu responsabilitate și cu un restart. Energia se schimbă complet față de prima jumătate, vin decizii rapide la nivel colectiv, la nivel individual și apare dorința de autonomie, apar lideri, apar inițiative noi care împreună, desigur, cumva nu se poate fără, aduc și conflicte. Unele dintre ele pot deveni confruntări directe, altele pot fi un pic mai subtile, dar sunt lucruri care, din păcate, nu se pot evita, sunt oarecum necesare pentru a putea avansa, pentru a putea progresa. De asemenea,
Avem și energia lunii martie, reprezentată de împărăteasa, ajutată desigur de către spânzuratul și arcanul major lumea. Aceste trei energii împreună, de fapt, prezintă toată această situație, toată această energie adusă de către planete. Împărăteasa vine cu dorința de a face curățenie, cu dorința de a schimba ceva, de a avea abundență, de a avea un avans, dar nu înainte de, cum să spun eu, de a te opri și de a privi situațiile dintr-o perspectivă cu totul și cu totul diferită. De asemenea, arcanul major lumea vine cu finalizări de etape, de cicluri din viața noastră, în care poate mulți dintre noi vom lua decizii radicale, dar decisive la sfârșitul acestei luni. Pentru voi, dragilor din Săgetător, această lună martie vine cu prima parte a lunii, care activează zona casei, a familiei, iar după 20 martie începe o perioadă mult mai favorabilă pentru voi. Acțiunile rapide care se întâmplă după 30 martie îți pot deschide uși, atât pentru iubire cât și pentru șanse neașteptate. Dacă vorbim de muncă, posibile tensiuni între viața personală și cariera voastră profesională. Dar după 20 martie apare șansa de a te afirma, iar asta va face ca creativitatea, curajul vostru să crească. Dacă vorbim de finanțe, de bănuți, se cere atenție la cheltuieli legate de casă, iar după 20 martie pot apărea șanse noi de a face bani. În ceea ce privește viața sentimentală de cuplu, de relație, în prima parte a lunii se simte nevoia de a clarifica din punct de vedere emoțional anumite relații, iar după 20 martie se reaprinde pasiunea, apărând, sau mai bine zis, se ivește o posibilă vacanță împreună sau chiar un plan, un proiect în comun cu partenerul. În ceea ce privește cei singurei, burlăcei și burlăcițe, la voi, în prima parte a lui martie, veți fi un pic mai timizi, mai retrași, dar după 20 martie sunt șanse foarte mari de a flirta cu cineva, de a avea un început romantic și asta printr-o atracție spontană foarte intensă. Și acum, haideți să vedem, pentru cei care nu știu, care sunt prima oară pe acest canal, am câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă a acestei luni martie și haideți să vedem ce este important de știut pentru prima săptămână din martie și avem o reconciliere. O reconciliere spune o revenire, poate a voastră, sau poate a altor persoane, la nucleul de bază. Poate să fie cu membrii din familie, poate să fie cu oricine. Cert este că apare această reîmpăcare. Cineva revine la gânduri mai bune, ca să spun așa. Și avem tigaia, care în a doua săptămână aduce mici probleme, acuzații posibil din partea unor persoane legate de anumite situații. Aici voi veți vedea pe ce ramură se întâmplă acest lucru. Avem ținta care ne vorbește de o reușită orientată către o persoană. Reușiți să faceți ceva vis-a-vis de o energie, vis-a-vis de o persoană. Ajungeți la punct ochit, punct lovit, ca să spun așa, vis-a-vis de cineva. Și a patra săptămână întreagă din martie vine cu copacul, niște afaceri cu familia sau cu membrii din familie sau niște situații comune care probabil ori trebuie să rezolvați, ori apar situații care implică cumva familia din care voi faceți parte. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul și să vedem ce vine pentru dragii mei din Săgetător în luna martie, atât pe plan profesional, material sau sentimental. Să vedem
ce vine pentru dragii de voi din Săgetător pentru luna martie. Și începem, bineînțeles, cu partea profesională, cu munca. Provocarea voastră, dragilor, este să începeți să fiți un pic mai atenți. 4 de cupe. Aș spune că pe partea asta a muncii, nu știu dacă ați tratat foarte matur, să spunem, anumite situații legate de muncă, dar trebuie să vă spun că o decizie va fi crucială și va sta în mâna voastră. Iar dacă veți ști să faceți uz de rațiune, de logică, atunci lucrurile cumva își pot găsi o rezolvare pe planul muncii. Haideți să revenim la provocare, la acest 4 de cupe. Un 4 de cupe care ne vorbește de șanse, dar pe care trebuie să le vezi. Sau trebuie să îți dai seama care sunt importante, care nu. O atitudine, aș spune, nu neapărat de indiferență, cât poate de neglijență sau pur și simplu, cred că e prea mult spus nepăsare, pur și simplu o anumită situație, poate la locul de muncă, sau un anumit plan pe care voi vi l-ați făcut în ceea ce privește munca, să nu fie tratat cu așa multă seriozitate. Iar provocarea pentru voi este tocmai acest lucru. Trebuie tratat cu seriozitate. Dacă aveți resurse, se pare că le aveți, pentru că totuși, chiar dacă ele nu sunt foarte bine conturate, dar asta înseamnă că nu le aveți deloc. Un 2 de spade. Un 2 de spade care îmi vorbește de o decizie pe care, sau o alegere mai bine zis, în care, într-adevăr, responsabilitatea este un punct important. Indiferent cât voi veți încerca să ignorați lucrurile, situația, sau poate să vă lăsați oarecum stăpâniți de o teamă, de consecințe, totuși, dragii mei, informația, logica și rațiunea sunt necesare pentru a face cea mai bună alegere, pentru a avea cea mai bună înțelegere, iar dacă nu faceți uz de ea, puteți să treceți printr-un blocaj. Acum, mulți dintre voi probabil că ați așteptat un răspuns, poate vis-a-vis de un job, vis-a-vis de o promisiune care vi s-a făcut. Și știți cum e, că în momentul în care tot aștepți, zici că nu mai vine și ți-i gândul. Poate să fie și acest lucru. Nu mizați pe lucrul ăsta, verificați-vă mail-ul, poșta, mai dați cât un telefon dacă știți și vă aflați în această situație, pentru că lucrurile nu stau chiar așa. Și trebuie să vă spun, martie este și o lună a surprizelor în primul rând, și cel puțin prima jumătate. Dacă voi veți face acest lucru, avem soarele, nu știu, zodia leu, dacă are ceva de văzut, acum e posibil și voi să aveți poate un ascendent în leu, asta va duce și un dram de noroc, să spun așa, pentru că avem soarele care nu neapărat îți spune gata, se rezolvă problemele și totul e ok, nu, dar îți aduce acea rază de optimism, ce va începe să se miște. Și eu zic că asta este cel mai important. Va fi sfârșitul lui martie, va veni cu niște momente ideale pentru a găsi ceva de muncă, pentru a crește, pentru a-ți deschide poate o nouă afacere sau a te extinde, da? Sau pur și simplu pentru a găsi soluții. Ceea ce în situația dată eu cred că este foarte important. Mergem mai departe, haideți să vedem ce ne spune pe plan financiar. Se pare că o să vă afecteze destul de mult, ca să zic așa, prima jumătate a lunii martie. Pe partea financiară, provocarea este tocmai acest optimism. Avem steaua, zodia Vărsător. Nu știu dacă
Poate unii dintre voi vă regăsiți cu acest semn în harta voastră astrală și posibil să aveți poate și un ascendent învărsător, dar dat fiind provocarea care vine pentru voi pe plan financiar, a spune că tot așteptați, sperați la un câștig extra sau să faceți o bună afacere. Resursele voastre, din punctul ăsta de vedere al finanțelor, sunt un pic, n-aș zice un pic în aer, dar sunt un pic, gândiți această problemă sau vă faceți niște iluzii care posibil să nu aibă legătură cu realitatea. Asta este un aspect destul de important. Asta nu înseamnă că nu puteți ieși, mare atenție. Pentru că optul de spade este, așa cum îl numesc eu, atracție universală. În momentul în care tu îți imaginezi o situație, indiferent pe ce plan al vieții, în cazul de față vorbim de finanțe, dar pe orice plan al vieții, de multe ori tinzi să atragi ceea ce tu gândești. De regulă, când apare 8 de spade, vine, cel puțin pe partea asta de bani, vine cu senzația că nu ești, că nu poți ieși din această situație, din acest cer negativ. Dar să știți că de multe ori realitatea este un pic diferită față de ceea ce gândim și faptul că avem un 5 de bâte este o energie pe care voi o puteți schimba. De ce? Pentru că în cazul de față, dacă voi tot așteptați, cumva, cum să spun eu, a spera este perfect, este ok, dar în momentul în care speri la ceva, trebuie să ai o mică certitudine. E bine să fii optimist, dar nu trebuie să mizezi totul pe o singură carte. Cred că reușesc cumva să mă explic. Și poate că unii dintre voi ziceți că sunt prea dură. Eu nu pot să vă mint, vă spun exact ce îmi transmit cărțile și eu zic că e mai bine așa, pentru că tarotul nu obligă, tarotul arată și în general cartomanția arată cum stau lucrurile de fapt, în așa fel încât voi să puteți să vă folosiți liberul arbitru, să puteți să analizați și să vedeți energiile și să puteți schimba aceste lucruri. Așa că, într-adevăr, voi mizați pe o singură carte, pe un câștig extra, cum am mai spus, pentru o afacere care să vă iasă, doar că, din păcate, resursele voastre, atât și felul în care voi vedeți această situație, nu prea vă ajută. Și lucrul ăsta poate să ducă la bani cam la limită, la situații în care să nu puteți plăti tot, cumva, sau să vă împingă să riscați în investiții foarte riscante, așa că, sau chiar să vă creeze și niște conflicte cu alte personaje pe tema asta a banilor. Și uite, mai pun o carte în plus, lucru care vă va îngreuna chiar și în următoarea perioadă, după la începutul lui aprilie. Această energie se poate schimba, dragii mei. Nu este scris nicăieri că lucrurile așa trebuie să fie. Cei care mă urmăriți și vă regăsiți în această situație, dacă voi veți încerca să, nu știu, poate să cereți sprijin sau să încercați să găsiți o altă soluție și să nu mizați doar pe una singură, aceste energii se pot schimba și puteți face față. Pentru că alminter vă veți încărca, vă veți supraîncărca din punct de vedere financiar cu o grămadă de responsabilități și asta vă poate costa, ca să spun așa, atât pe parte fizică cât și chiar emoțională. Se va pune o presiune pe finanțe. Așa că se cere un pic de echilibru, se cere organizare, dar în principal se cere, cum să zic eu, această idee de a nu aștepta doar dintr-un singur loc, de a nu miza totul pe o singură carte. Mergem mai departe, simt nevoia să amestec un pic cărțile. Haideți să vedem pe parte sentimentală. Pe partea sentimentală, prima dată, cei care sunteți deja într-o relație angrenați. Și aici, ce este foarte interesant, provocarea pentru voi este aceea de
a încercat cel puțin să încheiați o situație care v-a rănit în relația voastră. Eu aș spune că, pe de o parte, aveți maturitatea necesară să o faceți. Pe de altă parte, e adevărat că s-a pierdut încrederea în celălalt. Nu știu dacă ați fost înșelați, nu știu dacă ați avut discuții destul de aprinse. Cert este că ați avut parte probabil de momente destul de dureroase, momente de decepție, de infidelități probabil, de trădări, de secrete. Și la voi deocamdată resursele voastre ca să rezolvați această provocare sau să treceți peste ea, aș zice că sunt într-un, cum să spun eu, încă sunt lucruri pe care voi nu le-ați spus. Aș zice că martie pentru voi este o perioadă în care chiar încrederea pentru voi este una crucială și tindeți cumva să mai așteptați. Să mai așteptați să vedeți ce se întâmplă. Și asta pentru că, cum am mai spus, sunt lucruri care nu s-au spus, sunt lucruri care nu s-au rostit. Eu aș zice, pe de altă parte, unii dintre voi sunteți în situația în care efectiv îți vine să fugi, să nu înfrunți această problemă în mod direct. Vi se pare că sunteți într-o poziție vulnerabilă, fragilă, din care încercați oarecum să scăpați în cea mai bună manieră posibilă, sau poate chiar așteptarea asta cumva e ca și cum ai zice, lasă treacă timpul, poate se rezolvă, dar să știți că nu se va rezolva. Iar pajul de monede îmi vorbește de o energie de început, dar o energie un pic, aș spune, juvenilă, nu neapărat matură. Este adevărat că o parte din deciziile voastre au o tentă mai adultă, mai matură, mai potrivită, dar nu toate. Da? Și acest paj de monede, nu știu dacă intervine aici și un copilaș, dar pajul de monede vine cu energia aceea care te impulsionează să acționezi, să nu mai stai să aștepți. Pentru că sunt situații în viață în care, într-adevăr, timpul poate vindeca, dar depinde și în ce situație ești. Că dacă ești într-o situație în care ești rănită, în care suferi, într-adevăr, îți trebuie să ții timpul necesar să te vindeci, în așa fel încât ce vei începe nou să fie pe o bază mai solidă. Doar că la voi, cumva, așteptarea asta nu e neapărat de a renunța, ci pur și simplu e o teamă de anumite consecințe și atunci tindeți să așteptați doar, poate. Dar avem ori o energie tânără care are legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, care cumva te împinge și spune, hai, acționează, fă ceva, sau pur și simplu relația voastră, dacă voi așteptați să se schimbe ceva, atunci relația voastră poate intra într-un soi de monotonie și în condițiile în care e posibil să existe iubire. Dar eu totuși tind să cred că există aici ceva sau cineva care efectiv te împinge și spune acționează, lămurește această situație, nu o lăsa în aer. Haideți să vedem și pentru cei singurei. Cei singurei, provocarea pentru ei, dragii de ei și dragii de voi. Sunteți oarecum provocați să fiți un pic mai romantici, să fiți un pic mai, nu știu, să dați dovadă de înțelepciune, să știți oarecum, nu știu, să fiți poate un pic mai sensibili, să aveți mai multă încredere în instinctele voastre,
și asta oarecum să vă ajute, de exemplu, dacă sunteți bărbați, să ajungeți la o femeie care pare distantă, pare inaccesibilă și chiar dacă sunteți doamne, domnișoare, da? Această energie te provoacă să, cum să spun eu, să fii un pic mai magnetic, da? Vine cu această energie și totuși să faceți un uz de acest magnetism într-o formă cât mai înțeleaptă posibil. Resursele voastre vin cu un paj de bâte, vin sunteți doritori de schimbare, sunteți doritori să descoperiți ceva nou care să vă schimbe viața într-un mod pozitiv, așa că energie există cu atât mai mult dacă aveți și un ascendent sau lună Venus în zodii de foc, la fel ca și voi, berbec, leu sau chiar săgetător. Cert este că există această energie, există potențial pe care bineînțeles că va trebui să-l și folosiți și aveți șansa, poate unii dintre voi, chiar să cunoașteți pe cineva, poate tot la fel dintr-o zodie de foc, nu e neapărat obligatoriu, dar o persoană tânără sau cu energie tânără, aventuroasă, energică, care să vă atragă cumva prin atitudine și nu neapărat prin apariția fizică, pentru că acest magnetism, dragilor, nu este neapărat la nivel fizic, ci pur și simplu poate să fie într-o singură conversație și cineva să te farmece efectiv prin felul în care vorbește, prin ceea ce spune. Luna martie pentru voi cu acest 3 de monede îmi vorbește de situații în care voi aveți șansa să cunoașteți această energie prin intermediul prietenilor, prin intermediul unor ieșiri între amici, amice și eu aș mai spune că poate apărea la fel de bine și în ambitul profesional. Da? O persoană care pur și simplu să vă cucerească. A devenit destul de lungă lectura voastră și am ținut neapărat să o dezvolt pentru că energiile sunt destul de provocatoare, destul de încărcate și consider că așa este bine, nu? Să nu plecați dezamăgiți pentru că puterea oricum stă la voi. Haideți să vedem mesajul florilor pentru voi și cu această ocazie le spun la mulți ani pentru tuturor energiilor feminine care mă vizitează aici pe canal de 1 martie, de 1 martie tuturor domnișoarelor, doamnelor, mămicilor, bunicilor, indiferent de ce rol aveți în societate. La mulți ani, dragi femei, și fie ca aceste sărbători tradiționale pe care noi le avem în România să vă aducă bucurie, să vă facă să vă simțiți bine și să vă facă să vă simțiți femei. Revenind la mesajul pentru toată lumea, da? Am făcut așa o mică paranteză, avem gălbenelele și știm foarte bine, mai ales doamnele știu, gălbenelele au o multitudine de aplicații bune și spune așa, te vei recupera sau se va recupera sau se va repara și spune vindecarea pe care ai cerut-o este pe punctul de a veni. Atât de simplu, atât de concis și atât de pătrunzător în același timp. Se pare că ați cerut nu știu, poate universului, poate divinității, ați cerut o vindecare la ceva, vindecare de suflet, spirituală, vindecarea sănătății, de ce nu? Haideți să vedem ce ne spune și universul. Care este mesajul universului pentru voi, dragii mei din Săgetător, în martie? Și spune așa, acord atenție a ceea ce este important pentru tine. Nu da din timpul tău, din energia ta, nu-l lăsa pradă grijilor, pentru că nu va face altceva decât să le amplifice, să le mărească și mai mult. Acordă atenție în ceea ce contează pentru tine cel mai mult, pentru că cu fiecare gând tu ești pe punctul de a-ți crea
un viitor sau să-ți creezi propriul tău viitor. Tocmai ce vă spuneam, dragilor, că este într-adevăr o lună provocatoare pentru voi, dar asta nu înseamnă că nu puteți trece peste ea, așa că acționați cu înțelepciune, acționați cu curaj, în primul și în primul rând cu determinare și o să vedeți că treceți peste toate. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Acestea au fost mesajele voastre. Eu sper că toate aceste mesaje au reușit cumva să vă aducă un pic de ghidare, un pic de claritate și poate o nouă viziune asupra vieții. Așa că eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la următoarea lectură, când ne vom reîntâlni, nu uitați, dragilor, sunteți suflete frumoase, gândiți înalt, zburați înalt și lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.